În timp ce sistemul nostru de sănătate bolnav curmă tot mai multe vieți, pacienții apelează la tratamentele alternative. Hirudoterapia, de exemplu, e din ce în ce mai cerută de suferinți, dar cabinetele în care se pot trata cu lipitori sunt foarte puține. În unele județe nu găsești nici măcar unul. Lipitoarea este singura viețuitoare pe care UNESCO o consideră și o recunoaște drept medicament. Se pune în stare ca să oprim sângerarea. Ea și-a făcut treaba. S-a săturat, a făcut ceea ce trebuie să facă. Adică ce? Introduce hirudina în organism în timp ce absorbe. O doamnă doctor din Arad știe toate proprietățile minune și încearcă astfel să-i facă bine pe toți cei care intră în cabinet. Este medic primar în medicina de urgență în cadrul Spitalului Clinic Județean din Arad, dar de 15 ani participă la congrese în toată lumea, din Sri Lanka în Taiwan, Argentina sau Japonia, ca să se documenteze despre tratamentele cu lipitori. Ținând cont că la această oră există peste 200 de tipuri de lipitori, este foarte important ca în acest tratament să folosim chiar lipitorile medicinale. Pentru o ședință de tratament cu lipitor se folosesc în medie 3-4 lipitori care apoi nu se mai refolosesc. Costă 14 lei, dar beneficiile sunt infinit mai mari decât costurile, spun pacienții. Printre ei și o femeie care și-a dat seama că doar cu operația nu scapă de supărătoarele varice. De 4 ani am încercat să vin aici la cabinet la doamna doctor și fac terapie cu lipitori și după ce termin 6 ședințe, deja piciorul e mai ușor, nu mă mai doare și mă simt mai bine. Hirudoterapia este cunoscută de peste 11.000 de ani datorită proprietăților excelente pe care le are substanța eliminată de lipitori. Această hirudină, care este o substanță deosebit de activă, conține peste 100 de fermenți și de enzime active, a cărui rol principal este de detoxifiere pe de altă parte, iar pe de altă parte de a mări fluxul sanguin circulator. Astfel sunt o mulțime de afecțiuni care se pot ameliora prin hirudoterapie, printre care cele musculare și cele articulare. Inclusiv pentru problemele de tip cardiocirculator, hipertensiune, cardiopatii ischemice, pentru tocmai datorită acestui efect de fluidizare a sângelui. La fel de bine el se poate folosi în patologia genitală, atunci când este vorba despre fibroame uterine, mioame uterine. Singurele contraindicații ale tratamentului cu lipitori apar în cazul anemiei, al hemofiliei și al diatezei hemoragice.